persoană, dacă veți observa, care este într-un fel pus deoparte de Dumnezeu. Există un paragraf în Scriptură unde se ridică Maria, sora lui Moise, cu Aron și se răzvrătesc. Nu sunt mulțumiți. Ei spun, stai puțin, doar prin Moise vorbește Dumnezeu. Nu suntem și noi aici? Și atunci Dumnezeu s-a supărat pe ei și i-a chemat acolo și le-a zis că El este singurul cu care El vorbește gură către gură. El era singurul cu care Dumnezeu vorbea și Moise l-auzea. Și pentru aceasta Maria a fost pedepsită cu lepră. Pentru răzvătirea aceasta, Maria a fost pedepsită cu lepră. Pentru că n-a înțeles un lucru. Moise a fost singura persoană pe care Dumnezeu a hotărât-o. Nu s-a hotărât Moise să devină lucrătorul sau slujitorul care să fie folosit de Dumnezeu pentru eliberarea poporului din Egipt, pentru lucrările pe care Dumnezeu avea să le facă cu poporul, pentru tot ceea ce a făcut Dumnezeu până atunci cu ei, până când au intrat în țara Canaanului. Nu Moise s-a hotărât pentru aceasta, ci Dumnezeu a hotărât ca Moise să fie. Și spune deci Biblia că așa cum Moise a fost credincios în toată casa lui, dar există o mare diferență între Moise și Domnul Iisus. Nu sunt aceiași. Domnul Iisus Hristos a fost credincios celui ce l-a rânduit, având în vedere că Dumnezeu ne îndeamnă să privim, să luăm aminte la El. El încearcă să ne spună ceva, da, despre lucrarea Lui de mare preot. El ne spune ceva despre această lucrare. Pentru că este important ca noi să luăm aminte la El și de aceea Dumnezeu posește și vorbește un anumit timp despre acest subiect în Biblie. De ce credeți că unii oameni ajung să cadă în depresii? Ajung să aibă probleme destul de mari, chiar și creștini fiind? De ce unii din neatenție, din neștiință, sunt ispitiți și păcătuiesc și după aceea poate le pare rău și nu știu ce să facă și unii spun am picat, Dumnezeu m-a părăsit, alții spun că dacă tot am păcătuit și Dumnezeu m-a părăsit, trăiesc mai departe în păcat și nu mă mai interesează de El, sau alții cad și merg mai departe și păcătuiesc în viața lor și după aceea cade în depresie și ajung să se îmbolnăvească cu capul. Care e motivul? Singurul motiv este acesta. Ei nu știu ca un mare preot. Ei nu știu că pot merge la El de la început, să-i spună problema, să vorbească cu El, și să creadă că El îi aude, că El îi ajută, că El este acolo, lângă ei. Este mare lucru să-ți dai seama că această persoană, chiar Domnul Iisus Hristos, marele preot, care mijlocește între noi și Dumnezeu, un mare preot milos, care este credincios lui Dumnezeu în slujba aceasta de mare preot. Fiți siguri că dacă Dumnezeu l-a pus acolo ca mare preot, care să mijlocească pentru păcatele poporului, fiți siguri de lucrul acesta, că El face lucrul acesta perfect. Perfect, nu face ceva să greșească. Dacă mergi la El, El te va scăpa, te va ajuta perfect. El nu face doar o slujbă așa, ai mai puțini bani, slujba este mai, cum am putea să zicem, mai așa. Dacă plătești mai bine, ai un ajutor mai bun. Nu există. Dumnezeu, Domnul Iisus Hristos, mijlocitorul, este Cel care împlinește perfect voia lui Dumnezeu în această lucrare de mare preot. Fiindcă aceasta a fost considerat demn de mai multă glorie decât Moise. Haideți să vedem, da? Dumnezeu ne aduce înaintea ochilor noștri argumente puternice ca noi să ne îndreptăm, să ne
a ținti în privire, să luăm aminte la apostolul și marele preot. În primul rând se spune că a fost credincios celui ce l-a rânduit, ca și Moise, da, așa cum Moise a fost credincios în toată casa lui. Dar de aici înainte o să vedem că de fapt, de aici înainte vedem că se face o departajare. Vedem că Dumnezeu ne spune că de fapt Domnul Iisus Hristos îi este superior lui Moise. Moise în timpul lui a fost superior lui Aron, lui Marie și tuturor celor care erau acolo. Dar Domnul Iisus Hristos este superior lui Moise. Fiindcă acesta a fost considerat demn de mai multă glorie decât Moise. Și acum să vedem, el ne spune că Domnul Iisus Hristos a fost considerat demn de mai multă glorie, de mai multă cinste. Din ce cauză? Decât Moise. Întrucât cel ce a zidit casa are o mai mare onoare decât casa. Ce vrea să zică versetul acesta? Domnul Iisus Hristos este superior lui Moise. El este demn de mai multă cinste. Înțelegeți că Dumnezeu ar vrea să ne facă, ne vorbește despre marele preot. Să știm la cine mergem. Să știm că trebuie să mergem la el. Acesta a fost considerat demn de mai multă glorie decât Moise, pentru că cel ce a zidit casa are o mai mare onoare decât casa. Și nu înțelegem, da? Domnul Iisus este considerat demn de mai multă glorie. Cel care a zidit casa are o mai mare onoare decât casa. Ce vrea să ne spună versetul acesta? Deocamdată, dacă nu-l înțelegem, mergem mai departe și o să-l înțelegem. Căci fiecare casă este zidită de cineva, dar cel ce zidește toate este Dumnezeu, da? Deci, ni se spune în primul rând despre el că are o onoare mai mare decât Moise, are o glorie mai mare, da? Este considerat demn de mai multă glorie decât Moise, pentru că cel ce a zidit casa are o mai mare onoare decât casa. Deci, ziditorul casei are o glorie mai mare decât casa pe care a zidit-o el. După aceea ni se spune mai jos următorul verset că fiecare casă este zidită de cineva, dar cel ce zidește toate este Dumnezeu, da? Dumnezeu este cel care zidește toate. Moise, într-adevăr, a fost credincios în toată casa lui ca servitor. Moise a fost credincios în casa lui Dumnezeu ca servitor. El a fost un servitor. Pentru mărturia celor lucruri ce urmau să fie vorbite după aceea. Deci, reținem acest aspect, că Moise a fost credincios în casa lui, ca servitor. Nu în casa lui Moise, ci în casa lui Dumnezeu. Despre asta este vorba. Dar, versetul următor spune așa, Hristos ca fiu peste propria casă. Este o mare diferență. Domnul Iisus este considerat de mai multă glorie decât Moise. Și versetul pe care l-am citit acum spune așa, Hristos ca fiu, Moise ca servitor, peste propria lui casă. Deci Hristos este fiu peste propria lui casă. Dumnezeu este cel care construiește toate lucrurile. El este fiul peste propria lui casă. Și acum să vedem următorul verset. Ce spune? Următorul cuvânt. A cărui casă suntem noi. Iată că nu se vorbește despre o anumită clădire făcută din marmură, din cărămidă bună, sau din beton, sau din orice lemn scump, ci despre casa lui Dumnezeu. Și spune acolo, da? Hristos ca fiu peste propria lui casă. Dacă neclintiți ținem strâns cutezanța și bucuria speranței până la sfârșit. Haideți să vedem. Cel care zidește casa este Dumnezeu, da, am văzut. Iar Hristos este Fiul, da, Fiul lui Dumnezeu, așa vorbește Biblia despre El, adică nu în ideea că Dumnezeu l-a născut pe Domnul Iisus Hristos,
Și Biblia ne vorbește despre Dumnezeu ca fiind trei persoane într-un singur Dumnezeu. Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt, și una dintre cele trei persoane este denumit Fiul. Și Fiul este peste propria lui casă și casa este făcută din credincioși, da? Noi suntem casa lui Dumnezeu. Voi sunteți templul Duhului Sfânt, spune Scriptura. Și are o mai mare onoare decât casa, da? Pentru că Moise, deși un servitor peste casa lui Dumnezeu, am putea să spunem, vă amintiți despre pildele acelea care vorbesc despre administratorii drepți și administratorii nedrepți, cărora li se dau anumite îndatoriri și după aceea ei vor da socoteală pentru îndatoririle pe care le-au avut și despre felul în care ei au administrat averea sau ceea ce au avut ei de făcut în casa stăpânului. Acesta era Moise. Aceștia sunt oamenii cărora li se dau anumite atribuții și de la care Dumnezeu așteaptă o credincioșie în primul rând și după aceea li se va cere socoteală pentru felul în care și-au administrat, da? Dar casa lui Dumnezeu suntem noi și Dumnezeu este Cel care zidește casa și El are o mai mare glorie pentru că El are o mai mare glorie decât casa. Da? El a zidit casa, Moise era parte din această casă, deci nu putea Moise să aibă o glorie mai mare decât Domnul Iisus. Pentru că Domnul Iisus este Cel care zidește, da? Cel care construiește casa. Dumnezeu este Cel care face lucrul acesta. Acum, de ce ne spune Dumnezeu aceste adevăruri despre Domnul Iisus Hristos? De ce ni se spune că El este chiar superior lui Moise? Pentru că poate am avea tendința să alergăm la Moise, da? Și să-i spunem la Moise și Moise se mai întâmpla în Vechiul Testament că poporul a păcătuit să alerge la Moise. Și vedem că de mai multe ori ei alergau la Moise. Și de mai multe ori Moise intervenea pentru ei. De fiecare dată ei se răzvrăteau împotriva lui Dumnezeu, fiind în pustie și acolo, atunci când Dumnezeu anunța, da? Când Dumnezeu îi spunea lui Moise că o să pedepsească, uneori i-a zis, ia-i pe tăi, treci deoparte, pentru că voi nimici poporul acesta. Și Moise se pune și spune, ce vor spune celelalte popoare despre tine? Că tu ești scos din țara Egiptului și n-ai putut să-i duci în țara promisă?